Nu este o soluție. Fiecare stea acasă, nu în străinătate să muncească, locuri de muncă în țară. Lângă părinți să stea, că părinții au nevoie de ajutor la bătrânețe, dar asta e. De bine nu pleacă nimeni. Asta este clar, că de bine nu pleacă nimeni. După un bănuț. După un bănuț, după un ban să vină înapoi să-și facă ceva, un rost în viață. Nu e o soluție, ar trebui să deschidă locuri de muncă aici, așa, în țară, ca să fie pentru toată lumea, nu să ducă în străinătate. De ce credeți că pleacă? Pleacă din cauza lipsilor de bani. Am și eu o fată plecată, tot așa, a avut, are facultate, are master făcut și salariu de 5 milioane. Nu se merită. În prag de sărbători, zeci de vasluieni aleg să plece peste hotare la muncă în speranța că măcar anul viitor vor avea parte de un trai mai decent. Fermele din Danemarca și-au deschis porțile și îi așteaptă pe șomeri să se spetească pe plantațiile de mazăre, căpșuni sau zmeură. Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă, prin rețeaua EURES, oferă persoanelor aflate în căutarea unui loc de muncă, locuri de muncă în Danemarca, în domeniul agricol. Sunt oferite 100 de locuri de muncă pentru cules de mazăre și 60 de locuri de muncă pentru cules de zmeură și căpșuni. Salariile sunt motivante și pot ajunge până la 2000 de euro. Condițiile impuse sunt la prima vedere simple. Nimeni nu spune însă și munca depusă de șomerul vasluian în spatele banilor primiți sau a condițiilor legere trecute pe hârtie. Persoanele interesate trebuie să aibă cunoștințe de limba engleză nivel mediu, iar experiența în agricultură constituie un avantaj. De la începutul acestui an, peste 200 de vasluieni au plecat legal la lucru în străinătate prin Agenția de Ocupare a Forței de Muncă. Din păcate însă, mulți s-au alăturat după o scurtă perioadă muncitorilor la negru din statele Uniunii Europene.